Vorbeam zilele trecute cu unul dintre clienții noștri despre cât de important este să ai content organic pentru a crește awareness-ul pentru brandul tău. La un moment dat am intrat într-un moment așa de impas în care n-am știut exact cum să explic și mi-a venit o idee briliantă și anume să-i dau exemplu fix situației noastre. Noi aici la Rocket Agency avem o zi de filmare în care colegul nostru din spatele camerei vine să filmeze cu mine, apoi el editează și postează toate aceste clipuri. Sunt deja 6 săptămâni de când îl plătim pe colegul nostru Tiberiu. Sunt 6 săptămâni în care de două ori pe zi avem câte un clip postat pe social media și în aceste 6 săptămâni l-am plătit pe Tiberiu o lună cu 6.000 de lei și încă nu a venit niciun lead în mod direct, adică un contract făcut din acest content. Și asta a fost exemplul cel mai bun să explic clientului nostru că pentru a avea succes pe partea de promovare cu content organic este nevoie de răbdare. Sunt sigur că o să vină clienți și la noi, dar avem timp și nu ne grăbim niciunde. Dă-ne un follow și dă-ne un follow. Ce să mai, dă-ne follow.